Salutare toată lumea, eu sunt Blockbuster și bine v-am găsit la un nou episod, mai exact un tutorial în care vă voi arăta cum să vă puneți thumbnail la videoclipurile care le faceți pe telefon. Dacă intrați pe YouTube, nu puteți să faceți asta. Când dați un videoclip, pur și simplu nu îți dă opțiunea să pui thumbnail. Dar tot ce trebuie să faceți este să intrați pe Google. Voi să zicem că aveți videoclipul deja filmat și, de exemplu, dacă ați filmat The Higher Lower Game, scrieți aici The Higher Lower, că o să mi-l dea și așa. Downloadați, vă alegeți imaginea care vă place. Îi dați download. Și acum vine partea cea mai... Ea se descarcă acolo și voi scrieți YouTube. Și aici în dreapta sus vă vor apărea 3 puncte, nu cele de la YouTube, cele de la Google. Apăsați și mai jos scrie versiune site desktop. Adică tot ce ți arată ție pe telefon îți va arăta ca pe calculator. Bifați. Și acum mi arată ca pe calculator. Apăsăm la manager video și dați zoom, că așa, cam așa merge. Dați aici unde este săgeata aceasta în sus. Apăsați pentru a vă alege videoclipuri care doriți să îl puneți. De exemplu, noi dacă am downloadat imaginea asta, nu așa. Acolo trebuie să punem acolo trebuie să punem videoclipul. Dacă ați filmat videoclipul, să zic, eu am filmat un The Higher Lower Game, dar nu o să-l pun pe YouTube. Vă duceți la videoclipuri și vă luați videoclipul, uitați acesta. Și aici apăsați pe miniatură personalizată. Dați la documente, dați la imagini și o setați pe aceasta care v-ați downloadat-o. Așteptați puțin. Și asta este tot ce trebuie să faceți pentru a vă pune un thumbnail. Stați să mai fac o dată, că nu s-a încărcat. Și acum eu am pus acel thumbnail. Este foarte simplu. Tot ce trebuie să faceți este să setați acolo versiune de desktop. Eu am fost Blockbuster și ne vedem data viitoare. Pa, pa!